Asta e lasagna mea de spănac cu cartofi. E nebunie curată. Mamă, cât e de bună. Nu-mi vine să cred. Dacă respecti rețeta și nu ți-ai să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie. Unde e Ligiu? Dragii mei pofticioși, sunteți cei mai tari. Cea mai tare comunitate de pofticioși la mine e. Și vă mulțumesc. Vreau să vă spun că de când am lansat cartea, Costică și cu Păulică sunt cei mai fericiți. O grămadă de mesaje încurajatoare, o grămadă de mesaje frumoase orientate către ceea ce împreună am construit. Dragii mei pofticioși, chiar dacă unii dintre voi poate nu credeți, eu vă mulțumesc pentru că, datorită vouă, sunt în acest moment aici. Datorită vouă am reușit să așez foaie cu foaie, cărămidă cu cărămidă, o grămadă de lucruri bune și frumoase în viața mea. Sper că și vouă vă face plăcere să mă urmăriți și da, sunteți cei mai tari. Vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru momentele unice prin care trec. Și da, vă dedic fiecare cuvânțel din carte vouă. Sunteți cei mai buni, numărul 1 de pofticioși. Dragilor, în cele ce urmează vreau să fac un soi de lasagna fără carne. Are proteină animală, doar că e fără carne. Așa că cei care sunteți pe ovo-lacto-vegetarian, rețeta aceasta vi se potrivește, iar ceilalți trebuie doar să o încercați. O să vă placă de numai. Da, poate n-ai chef să mănânci carne într-o zi sau poate că nu ai carne și vreau să-ți arăt cum poți să faci o lasagna nemaipomenită din spanac și barabule. Hai să-ți arăt în cele ce urmează cum o pregătesc. Ingredientele, ca de obicei, le găsești acolo jos în descriere. Acum am să mă apuc de pregătit alături de voi minunata lasagnie, între ghilimele, de cartofi cu spanac. Hai să o pregătesc. Prima dată aduc o olicică lângă mine, căci vreau să blanșez barabulele. Și după cum se pot vedea, le-am tăiat în firuțe subțiri de, să spun, vreo 4 mm grosime și vreau să le trag un clocot. Undeva la vreo 5 minute. Să fiarbă așa puțin cât să se înmoaie. Da, e imperios necesar. Am umplut oala pe jumătate, am să pun în oală puțină sare, ca o linguriță de sare și am să dau drumul la cartofi. Undeva la 1,5 kg de barabule feriate. Le pun aici și le las să fiarbă vreo 5 minute. Între timp, ei bine, dăm drumul la etapa următoare. Am să mut olicica pe ochiul din spatele meu și trag lângă mine cratița cu numărul 2. În crăticioara asta verde brotac, mai grea decât cel mic al meu, am să iau să pun următoarele ingrediente. Pentru început, ulei de măsline. Extra virgin, foarte mișto, adus direct de la sursă. Cât pun? Să acoperim fundul cratiței. Deja știi povestea. Să zic undeva la vreo 60 de ml de ulei de măsline. După care am să pun undeva la 50 de grame de unt. 82% grăsime. Care vrei, ăla îl pui. Eu merg pe unt cât mai gras pentru că ăla mi se pare cel mai sănătos. Așa că pun și untul. Nu uita, creierul are nevoie de grăsimi bune, benefice. Iar untul ăsta de 82% grăsime e ceea ce trebuie. În cele ce urmează, iată ce pun. 2 cepe mari, tocate mărunt la cuțit. Le pui aici. Tot acum am să pun și usturoiul. 5 căței de usturoi făcuți la presa de usturoi. Mărunțiți la presa de usturoi. Iată-te. Cum ce mai am? O linguriță rasă de fulgi de ardei iute. Te invit să pui. E nevoie de puțin caracter la preparatul acesta. Am pus. Am să pun și o linguriță rasă de piper proaspăt trâșnit. Totdeauna proaspăt trâșnit, că e cel mai bun. Îl pun acum pentru că da, îmi place aroma de nucă, îmi place gustul care îl dă când piperul întâlnește căldura. Și evident că am să pun și sare. Dacă te întreb câtă sare, undeva la 3-4 grame de sare. Dacă mai e nevoie, mai pui. Dacă nu, nu pui. Gândește-te că am pus și la cartofi sare, deci își vor trage, ceea ce e bine. E bine că trebuie să asezonăm totul din timp ca să iasă ceea ce trebuie. Atât. Și, dragilor, ce rămâne de făcut decât 3-4 minute să trec și eu așa prin cratiță, să se gătească toate. Să înceapă ceapa, ai văzut ce frumos a sunat? Să înceapă ceapa să se caramelizeze. Nu să se prăjească, cum spune toată lumea. Se cheamă sotare. Practic, înmuiem ceapa, sarea ne ajută să extragem lichidul din ceapă și ea, practic, se gătește înăbușit. Hai, iau și amestec 3-4 minuțele și aștept să miroase frumos în bucătărie. Un pic mai târziu decât 3 minute. Când vezi că uleiul începe să iasă la suprafață, este semnul că ceapa ta a eliminat bună parte din apă și e momentul să treci la pasul următor. Și pasul următor e nimeni altul decât, evident, un morcov baban gras cât se poate de mare, dat pe răzătoarea mare. Îl tuflești exact aici în cratiță. Iei și amesteci. Să gătești și morcovul, să-și lase beta-carotenul, să-și lase culoare, să-și lase gust, aromă, tot ce trebuie. Și asta voi face. 3-4 minute, învăț și eu în cratiță de colo-colo până când capătă
consistența, culoarea, gustul și aroma potrivită. Și nu stai deloc. Între timp pregătești așa terenul și kilogramul ăsta de spanac iei și îl tai la cuțit, îl mărunțești ca să nu fie prea mare, prea necăcios atunci când vei mânca. Așa că iei frumos cuțitul din dotare, o mână bună de spanac, proaspăt, obligatoriu, o spălat bine vreo 2-3 ape și iei și îl filezi în genul acesta. Uite așa, cam într-un centimetru jumătate, treci cu cuțitul să-l mai micșorezi puțin. Hai, ne auzim de grabă cu el gata pregătit. Ia privește tu aici în crăticioara asta câte bunătăți. S-au caramelizat exact cum trebuie. Da, ia uite tu aici fondul acesta minunat pe fundul cratiței. Da, aici avem aromă, avem gust, avem tot ce trebuie. Este exact ce ne dorim la acest preparat. Am aici undeva la vreo 50 de grame de făină. Am să o pun așa în ploaie. Ia câtă peste tot. O distribui așa bine să n-am cocuroașe absolut deloc. Și da, dragilor, nu fac altceva decât iau și înglobez făina în ceapă, usturoi și morcov. Da, să întâlnească grăsimea și să se gătească puțin, doar puțin, câteva secunde așa, jumătate de minut aș spune eu, să se gătească și făina. Pentru că urmează să facem exact un sos minunat potrivit pentru minunata noastră lazanie, cartofi cu spanac. Acum, ia câte ce trebuie să faci. 500 de ml de lapte rece, îl pui frumos aici, pui mai întâi jumătate, atât, iei și amesteci, o să se îngroașe și în momentul în care observi că se dezlipește de pe fundul cratiței și obții un sos gros, pui și restul de lapte. Foarte bine, acum pun și restul și continui să amestec vreo 3-4 minute maxim. Cartofii sunt bine mersi acolo pe foc, încă 2 minute și gata, am terminat și cu ei și trecem la pasul următor. Au trecut cele 3 minuțele de când stă și se gătește așa la foc mărunt sosul ăsta minunat. Nu putem să-i spunem beșamel, că nu e beșamel. E un sos potrivit pentru ce ne trebuie nouă. Am să pun spanacul, dar nu înainte de a opri focul, pentru că n-am nevoie de căldură la spanac, deocamdată. Și am să-l pun așa pe rând, să-l înglobez pe rând și iau și amestec așa frumos până când spanacul se înglobează în compoziție. Și tot așa până când l-am înglobat pe tot. După 3 minute lungi. Ei bine, cartofii sunt gata, ia uitați-i, încă sunt fermi, da? Au fiert undeva la 5 minute, i-am blanșat, să zic așa, și aici, uitați și voi ce bine arată crema aceasta de spanac cu morcov, ceapă, usturoi, unt, sare, piper, făină și lapte. Ia uite tu ce bine arată. Dragilor, trecem la pasul următor. Dau și eu deoparte cartofiorii și aduc tava lângă mine. Ia uitați voi tăvița asta minunată. E la fel de grea precum ficiorul meu. Dacă adun pasta plus asta, e exact greutatea lui fiică mea. Așa că, ce să zic? N-am ce să zic. Crește mușchiul. Hai, iau și pun puțin ulei pe fundul tăvii. Atât. Nu foarte mult, undeva la vreo 3-4 linguri de ulei. Evident că am să mă joc așa pe toate părțile, am să dau cu ulei. Pe fundul tăvii vreau să ascund o aromă să nu știi ce te-a lovit. Așa că am să iau să pun niște cimbru uscat. Poți să pui combinația de ierburi pe care o vrei tu. Însă eu pun așa, subtil, niște cimbru. Dacă vrei să zăpăcești audiența și ai prin casă niște fulgi de ceapă, ei bine, presar pe aici pe acolo niște fulgi de ceapă de asta. De ceapă caramelizată, ceapă crocantă, ceapă ce o găsești de cumpărat la magazin. Pun așa un strat. Ei bine, vă dați seama ce gust vor avea cartofii ce urmează a-i pune. Așa că asta voi face. Iau frumos cartofiorii și așez în tavă. Unul peste altul, cum îți vine, poți să iei pe cei mai nasoli să-i pui pe fundul tăvii și cei mai buni să-i păstrezi pentru straturile următoare. Și imediat ce am să termin stratul, revin către tine cu noi informații. Câteva momente mai încolo. Ei bine, iată, am terminat primul strat de cartofi. Acum, evident că asta am să fac. Am să iau de aici și am să pun peste stratul de cartofi. Și uite așa cum punem lasagna. Dăm să ajungă peste tot, să obținem măcar 3 straturi. Ce urmează acum? Simplu ca bună ziua. Cașcaval. Am aici cașcaval ras, vreo 300 de grame. Am să pun așa în strat și evident că am să pun și mozzarella. Da? Pun așa să fie brânzică de asta, să iasă ceea ce trebuie. Și mai am aici un ardei capia. Am să pun așa de colo-colo, să-i dăm o pată de culoare. Iau pe cei mici deocamdată, rondelele astea mai mititele și cei mari la suprafață. Perfect. Acum pasul următor. Barabole. Și după barabole punem compoziție și după compoziție din nou mozzarella și tot așa până când ajungem la final. Hai, ia să așez așa cartofii. Nu vrei cu cartofi din aceștia, poți să pui cartofi dulci. Doar că și aia, dacă stai să te gândești, nu degeaba sunt dulci. Ai să-ți ridici puțin glicemia, numai că pe partea de carbohidrat stai o leacă mai bine. Asta în cazul în care vrei să știi mai multe amănunte despre
minunații cartofi dulci. Din nou compoziție. Nu știu de ce nu iau o lingură, dar asta e. Hai, ne auzim acuș, când e gata toată. După o eternitate. Pofticioșilor, iacătă, asta e lasagna mea de spanac cu cartofi. Ce rămâne de făcut decât să o duc la cuptor? Preîncălzit la 180 de grade, căldură de jos și de sus. Am mai pus în partea de jos a cuptorului, am pus o tavă cu puțină apă, pentru că cu siguranță va da pe lângă și nu vreau să fac fum în casă. Da, în felul acesta toată grăsimea sau ce se va scurge din tavă va pica în tava de dedesubt cu apă și în felul acesta scăpăm de certuri. Mici certuri nevinovate. Dragilor, la cuptor cu ea, 180 de grade, rândul de mijloc pentru, să spun, 40-50 de minute. El deja e gătit, practic acum nu facem altceva decât unim totul. Așa că am plecat cu ea la cuptor ca să mâncăm și noi de grabă bunătate de asta de lasagna. Hai, bine arată! Și gata, dragi pofticioși, ia priviți voi aici. Priviți și voi ce bine arată. E nemaipomenită. O lasagne de spanac cu cartofi pe cinste. Nemaipomenit de arătoasă, nemaipomenit de gustoasă. Ce rămâne de făcut decât să o las puțin să se răcurească, după care să ne pregătim de marea degustare. Că sincer, la cum arată, abia aștept să o gust. Hai să vedem ce ai și de aici, dacă e ce trebuie sau nu. O leac mai încolo decât 3 minute. Și acum momentul mult așteptat, pentru că Constantin nu are răbdare. Am să iau să tai această minunată floare, lasagne. Cum am să o tai? În felii, generoase, în bucăți, generoase, că vorba aia plouă în gură deja. Dacă ai să o lași să se răcurească complet, ei bine, o să stea ceva mai rigidă. Dar pentru că e călduță și vorba aia, cașcavalul topit, na, știți cum e, n-am cum să am răbdare, că pofta e mare. Hai să tai și eu din această minune de lasagne. Ia uite tot ce bine arată. E exact cum trebuie să fie. Și o să mai tai o dată în jumătate, că am zis că sunt felii generoase, da? Hai să-mi iau frumos farfuriuța și să mă pregătesc de mare degustare. Sper să-mi iasă și fotografia așa cum îmi doresc. Dacă nu, asta e. Aștept să se răcească și după aia repet schema cu fotografia. Hai să vedem ce ai aici, dacă e ce trebuie sau nu. Dragii mei pofticioși, iată, lasagna de spanac cu cartofi. Da, se poate, chiar dacă e între ghilimele. E un deliciu, nu alta. Și dați-mi voie să degust alături de voi, să vă spun ce a ieșit aici, dacă e ce trebuie sau nu, că sincer să spun, nu mai pot de poftă. E nebunie curată ce am eu aici în fața mea. Așa că, în cele ce urmează, am să tai și eu o bucățică. Ia, fii atent. Mamă, cum e. Oleu. Cașcavalul ăsta, crustă de deasupra, ce mai, o nebunie. Și ia, am plecat cu ea la centru de comandă, o să găsim și o bucată de cașcaval, cât de curând să vezi ce frumos se întinde, că încă e fierbinte, da? Și hai să vedem ce a ieșit. Măiculiță cât e de bun. Văliu. Ia să iau așa o bucată, tot cu cașcaval. Hai că tare e bună. Uite, ești la cașcavalul ăsta. Ia uite. Un deliciu. Mamă, cât e de bună. Nu-mi vine să cred. Iar cu șmecheria aia pe fundul vasului, cu ceapă caramelizată și cimbru, e nemaipomenit. Doamne, dar ce gust are de zile mari. Ce bunătăți faine faci din ingrediente simple și la îndemână. N-ai nevoie de carne, n-ai nevoie de nimic altceva. Are un gust de zile mari. Fă rețeta și ai să vezi că nu greșesc câtuși de puțin. Dragii mei pofticioși, ce am aici în fața mea e de nota milioane. Nu rămâne altceva de făcut decât să faci și tu rețeta și o să-ți placă de număr. Așa că, dragii mei, ce să vă mai spun? Vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou, că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele sunt scrise pas cu pas cu ingrediente, cum de preparare, să știi ce e de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar dacă ești pasionat de cărți de bucate, ei bine, a ieșit și prima mea carte de bucate. Dacă nu ai comandat-o până acum, o poți comanda pe site-ul editurii Bookzone, cărora le mulțumesc pe această cale că au reușit într-un timp atât de scurt să aducă visul la realitate. Vă mulțumesc, dragii mei pofticioși, vă mulțumesc comunitatea mea dragă, mulțumesc pentru faptul că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, mulțumesc celor care au comandat cartea și celor care urmează să o comande, sunteți minunați și da, fiecare cuvânțel din acea carte vi-l dedic. Dragii mei pofticioși, până data viitoare când ne vom revedea cu o rețetă super delicioasă, rămâneți flămânzi de amintiri mele pofticioși cu gândul la bunătatea asta de lasagne de spanac cu cartofi. Eu te-am pupat, te-am înrățișat și să ne auzim fericiți, sănătoși și bine dispuși data viitoare. Pa și toate cele bune! Mai rămân puțin că acum e rândul lui Constantin.